Laura, care a fost relația ta de până acum cu Asociația Speranță pentru România? Fost o relație extraordinară. Nu am simțit mai mult suport niciodată. Adică tot timpul au răspuns foarte repede când am avut nevoie de ceva. A fost foarte uman. Asta mi-a plăcut foarte mult. Toată echipa de acolo este o echipă de îngerași care imediat cum ai nevoie, imediat vin și te ajută în problema respectivă. Și nu am efectiv ce să spun. Sunt minunați, oameni minunați. Cum ai cunoscut asociația? Cum ai aflat de Asociația Speranță pentru România? Sincer, cumnata mea a căutat online când am aflat. Toată familia a fost devastată cu vestea și atunci cumnata mea, când a intrat online să caute organizații și care ne pot ajuta, ea mi-a și zis, zice, să știi că eu de organizația asta știu că ajută, chiar ajută, și hai să le scriem. Și într-adevăr așa a fost. Din multe răspunsuri negative la ora actuală, a fost printre ținele care au răspuns pozitiv și au fost alături de noi în acel moment, sincer. Fondurile care s-au strâns pe site-ul nostru speranțapentruromania.ro în final au ajuns la tine atunci când ai avut nevoie? Exact când am avut nevoie, adică calculele și, cum să spun, când am spus că în momentul ăsta trebuie să plec la tratament și aș avea nevoie de bănuți ca să pot să plătesc acolo, transferul bancar s-a făcut la timp, fără ca eu să întârzi cu plățile la spital în Turcia.